Bună ziua, oameni buni, și bine ați venit la Bravo Gaming. Eu sunt Tudor. Eric este aici cu mine, care se joacă pe telefonul lui. Nu mai mă joc, dar mă rog. Nu se mai joacă de acum nouă. Și începem direct cu cărțile mele preferate, Brawl. Adică pe mine să mă salva de foarte multe ori și sper să continui să fac așa, nu că îmi păstră și bloxurile. No, hai tu, nu-ți fă ciorbă. Anami Berserkerul, începem bine. Logic. Pentru mai târziu. E dacă ai fi avut tu asta în lupta de data trecută. Ai de capul meu. Bă, asta m-a spart, bă. Săracul de tine. Scoate banii, Tudor. Scoate banii, Tudor. O mică paranteză, eu joc Money Maker, unde trebuie să fac bani. Să ne plătim gazul în pulul meu, că s-a scumpit. Bă, de cu aia, Nami, de cu ăla, la nu perfect. Doi. Nu, că joacă killer, nu-l dăm la Nami, mai fă și tu niște bănuți la... Trebuie să ne plătim. Da, bun, hai să dăm cu clivul. Am așa ca să ne batem joc de el. Pa, pa. Direct. Job's done. Nu mai da, te rog, de masă, nu, că... Demolition, deal to damage to a random enemy. Ai de capul meu, bă, Demolisher, bă, cacă ți-l demolez eu acum. Bă, abia dacă pus Demolisher-ul și eu deja l-am demolat. Nu, serios. Uite. Deci, pune ea Demolisher-ul. Pa Corcron Elite. Corcron Elite distruge Demolisher-ul. Eu atac pe Jaina. Nu-i bai. Păi chiar nu-i bai, că e bine. Deci faci o să ne dea de mici la toți, pe pariu. 2-3 de mici la toți. Altfel nu și-ar fi băgat. Dar uite sunt cool. Dăm Corcron Elite-ul meu, știam eu. Heroic Strike. No, ne riscăm să ne băgăm cu un Arcanite Reaper. Da. Să-mi bag și Blocks. Nu, dai cu Arcanite. Nu fi tâmpit, dă-i pe ăsta mocău. Da, logic. Da. As soon as you're... Ah, nu e chiar așa de rău. Urât. Dacă e vacă ordinară, vacă grasă autistă. Da, tot. Vacă grasă, Virginica, a venit la făscut. Ia paște și iarba verde. Iarba pisicii, Moartea albă. probabil. Ai, Flash Eating-ul, Hai preferatul să meu. facem o conversație care nu depinde de Hearthstone, de nimic, mă. Deci efectiv o conversație, înțelegi? Mie îmi plac conversațiile despre Hearthstone și despre de astea. Shield Blocks. Ai de capul meu, dar știți ce ar fi cel mai fain? Dacă ai avea Flash Eating-ul pe masă, ar fi 10 pe fiecare tablă, deci 10... Explică ce e ala și ca Flash să înțeleagă Eating-ul. tot proști. Tot, Ce prost e și da polimorful pe Flash Eating-ul meu. mă rog. Deci Flash Eating-ul e o carte care, la fiecare, când un minion moare, primește plus 1 atac. Ai, ce proastă și Death Arcane Explosion. Și da. Nu mai e mana, nu bai. Dă mâna asta. Bum. Face și ea. Tura asta e ca așa mea. Și în câteva secunde, bă, record mondial pentru Hearthstone. Ai, ce capul meu, mai Tudor spar. Angelu. Bă, ce capul meu. Tu vezi, bă, că mă spar, bă, cu asta. Butabaia. Puti, băi. Handle it. L-ai făcut. Bine, aproximativ. Well played, deci recunoaște. E bine. Și eu direct toți așa 20 de milioane și eu Brawl sau Def.
Așa și ziceai că mi-e cald afară. Nu, de fapt e 2 jumate și cred că e destul de rece afară. Probabil că rece. No, hai să facem așa. N-avem bani de termometru, Unde e? să zicem cât. Deci, well played. Enter, mă. La revedere! Mă duc să mă La chiși. revedere. Și asta a fost tot, oameni buni. Da, azi am jucat și am pierdut și am câștigat și am pierdut și am câștigat, deci vedeți că e tot timpul la astea. E bine, vă pupăm, la revedere!